Salutare mea și bine m-am găsit la un episod. Astăzi ne jucăm Block Strike, episodul cu numărul 3. Episodul cu numărul 3, da. Și ce vreau să zic? Astăzi o să fac din toate din nou ca să nu mai mor, da. Putem să încercăm ca să nu mai mor. Vreau să merg pe teritoriul lor. Să vedeți ce de fac. Vă rog cum mă omor din prima. Da, cum am zis. M-am omorât din prima. O are viață infinită, bă, n-ai ce-i faci. Care, cum cine care. Așa, bun. Să pe aici. Ce unde pun? Unu. Viața infinită. Deci o să fugim de acele. Fără viața infinită trebuie să bun. Va da un minut. O să lume 10 minute. Mă trebuie să iau pe aici. Să mă vadă. Și aici. Și compara mea m-a nimerit, mă! Asta e viața infinită. Asta mă vede, nu o să mă vadă. Bun, a plecat. Nu mă vede, nimeni nu mă omoră, că-l iau pe la spate și mă omor. Bă, ăla de unul da... De unde o dat? Hai să nu ne enervăm. Ca să ne enervăm ca în primul și al doilea episod. Da. Morți. Uite. M-am pușcat unul pe la spate. Calma, Andrei, calma. Vreau să vă spun ceva. Vreau să... acum 3 săptămâni am vrut să-mi schimb un... Acum 3 săptămâni vreau să-mi schimb... Acum 3 săptămâni vreau să-mi schimb numele de YouTube. Și... ia să vedeți ce surpriză frumoasă. Mă duc eu așa frumos. Și... intru acolo așa, îmi schimb numele și scriu modificat prea recent. După câteva săptămâni încerc chiar. Și văd că nu merge. De ce nu merge dacă tot scrie? Că modificat prea recent. Și eu după 3 săptămâni l-am modificat, tot nu scrie așa. Spuneți-mi și mie în comentarii ce trebuie să fac. Vă rog. Deci, tot tankul. Am filmat acum, am filmat 4 minute și 30 de secunde. Bă, dar m-am ferit acolo, ăi. Cum veți fără acum? Mi-am mers până acum. Care am făcut un kill. Am făcut 2 kill-uri aproape. Ura să mergem.
Da. Hai, dai pe la spate, dai pe la spate. Ești mort, care ambulanță, m-a mutat ambulanța. Ok, ia, sunt albastru. M-a făcut albastru, m-a făcut albastru. Cum o să fie greu să mă duc pe proprietatea roșie. E cam greu, da. Da, am câștigat! Bine că m-am mutat! O, da, bine că m-am mutat! Acum să mă bag la albaștri! Ei, baby! Să fie cam greu să ne jucăm. No. Păi, trebuie să știi să te miști. Am făcut level 5. Noob. Level 5, noob. Aha. A, nivelul următor. Level 7. Până am făcut nivel 7. A, ce frumos dacă mișcam așa o lecă mai încolo. Nu-i bai. Dar cum am să filmez la... Deci, hai să vă spun cum am să filmez eu. Sau, nu am să țin program. Am să filmez când am timp. Ok. Ce frumos headshot! Pe killer. Pe la care m-am omorât și toată trecută. Holy shit! Bă, trebuie să fiu omorât, bă, mă trebuie ceva să omor rapid. Nimeni nu poate să mă oprească decât 5 glonțe, bă, 5 glonțe, bă, dar nu-i bă. Frumos, mai departe. După asta să urmeze un pistol foarte. Bă, n-am știut niciodată și Chile, dar nu o să știu acum. Da. Bun, am să încheia acest episod. Eu am fost Alex, ne vedem data viitoare. Bye, bye!